Polițistul de la fața locului nu are acces la acele înregistrări. Salutare și bine ați venit la un nou episod pe canalul de YouTube Ritter Broker TV. Astăzi sunt cu Claudiu Costea de la Brigada Rutieră și o să vă arate cum arată și cum funcționează bodycam-ul. Salut, Claudiu! Salut, Cătălin! Salutare tuturor! Acesta este dispozitivul bodycam, sistem audio-video portabil, cum se mai numește, intrat în dotarea Poliției Române anul trecut în luna septembrie. Destul de recent. Destul de recent, dar foarte util, pentru că în acest clip vom prezenta utilitatea acestui dispozitiv, bineînțeles, benefic de ambele părți, și de partea cetățeanului, dar și de partea polițistului. Ce vreau să te întreb? Văd că este capsulat, îl agăți aici, în piept, cumva, la vedere. Ceva de genul acesta este în funcție de preferința fiecărui polițist. Da, depinde unde este mai accesibil să-l atașeze, pe uniformă, bineînțeles, la vedere, să fie vizibil. Practic, când oprești pe cineva în trafic, nu neapărat un șofer cu un autovehicul, dar și pe cineva care merge pe bicicletă, pe trotinetă, orice participant. Da, se adresează interacțiunilor pe care polițistul le are cu orice participant la trafic. Poate fi conducător auto, de cele mai multe ori să spunem, dar biciclist, conducător de trotinetă, pieton, pentru că sunt situații în care polițiștii interacționează și cu pietonii. Cum ați ajuns la nevoia aceasta de a folosi aceste bodycam-uri? Scopul este unul foarte bine stabilit. Aceste mijloace audio-video tip bodycam sunt benefice pentru polițist împotriva situațiilor în care este ultragiat, împotriva situațiilor în care este agresat sau acuzat că nu își exercită corespunzător atribuțiile de serviciu, dar pe de altă parte cetățeanul este protejat împotriva unor acțiuni necorespunzătoare din partea polițistului. În primul rând asigură o discuție transparentă, o interacțiune transparentă și imparțială pe care polițistul o are cu cetățeanul. A zice că cetățeanul este pe primul loc. Noi suntem în slujba cetățeanului. Asta este atribuția principală a Poliției Române, să fim în slujba cetățenilor și să punem în aplicare legislația în vigoare. Scuză-mă că te întrerup, practic protejează și organul de poliție, dar și șoferul, pietonul, participantul la trafic. Sigur că da, cetățeanul este, indiferent de calitatea pe care o are, în momentul în care interacționează cu polițistul, este protejat. Datele, pentru că mă referim primul rând la datele acestuia, sunt protejate. Poliția Română este operator de date cu caracter personal. Mai mult decât atât, este foarte important, după cum ai precizat și tu, dispozitivul observați este capsulat. Nu pot fi prelucrate acele înregistrări de către polițiști la fața locului. Adică nu are un card în laterală, apeși pe buton, îl scoți și nu poți poate șterge vizualiza imaginea pe care le-a înregistrat. Polițistul de la fața locului nu are acces la acele înregistrări. Foarte important, s-a stabilit conform procedurii la nivelul Poliției Române ca imaginele să fie prelucrate de polițiști anume desemnați. Ele sunt stocate pe un dispozitiv special și sunt prelucrate de polițiști anume desemnați. Deci sunt foarte utile și în același timp, spuneam, asigură o discuție transparentă și imparțială. Deci practic tu îl predai cuiva și ei se ocupă mai departe. De stocare în principal și abia după aceea de prelucrare. În funcție de nevoie, pentru că aceste dispozitive, cum spuneam, sunt utilizate în special pentru legitimarea persoanelor, pentru controlul autovehiculelor, pentru controlul corporal, pentru situațiile în care se impune folosirea forței, pentru constatarea contravențiilor și a infracțiunilor. Foarte important acest aspect să cunoașteți, că ele pot fi folosite ca probe în instanță. Judecătorul poate să țină cont de aceste imagini care se află stocate pe acest dispozitiv. Din punctul meu de vedere, sunt foarte folositoare pentru că în cazul unui conflict se lămurește mult mai repede situația prin aceste filmări. Sigur că da, este un alt scop pentru care ele au venit în dotarea poliției și anume dispozitivele tip bodycam folosite de polițiști atunci când aceștia poate sunt ultragiați sau poate sunt acuzați că nu și-au exercitat corespunzător atribuțiile de serviciu. Este o altă componentă despre care discutăm și de care trebuie să ținem cont. Deci până la urmă utilitatea acestor dispozitive este benefică de ambele părți, atât cetățeanul cât și polițistul beneficiază de o discuție imparțială. Totul se realizează prin apăsarea acestui buton.
polițistul este obligat să aducă la cunoștința cetățeanului, celui pe care îl legitimează sau cu care interacționează, că discuția dintre ei este înregistrată, atât audio cât și video. De asemenea, după cum puteți observa, are un sticker în care este menționat acest lucru, înregistrare audio-video, lucru iarăși transparent, lucru pe care îl observă și cetățeanul. Până la urmă, zic că este benefic pentru toată lumea și sperăm că vor fi descurajate, cum spuneam, acuzațiile sau situațiile în care polițiștii sunt ultragiați sau se exercită acțiuni de violență împotriva acestora. Și orice situație se soluționează mult mai repede prin aceste filmări. Prin prelucrarea înregistrărilor stocate pe acest dispozitiv, prin vizualizarea acestora, spuneam, reiterez, acum sunt folosite și în instanță ca probă, astfel încât să existe o reprezentare foarte clară a ceea ce a fost la fața locului. Mulțumesc, Claudiu, pentru toate lămuririle privind acest body cam. Dacă v-a plăcut și vouă, dați-ne un like. Dacă nu v-a plăcut, evident, dați-ne un dislike. Nu uitați să vă abonați. Acum, la sfârșitul clipului, o să vă lăsăm câteva cadre cu acest bodycam, să vedeți acest aparat mai în detaliu. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și astăzi și până data viitoare să ne vedem cu bine. La revedere!